femeie din Italia și-a reînnoit permisul de conducere la vârsta de 100 de ani. Mi se pare fantastic. E deja prea mult, nu? E deja prea mult, da. Prea nu mult mi se pare... Nu e ok să, ca femeile să conducă. E mișto că dacă iese scandal în trafic, poate să iasă cu bastonul direct la ei. Telescopic, eu. Să le zic, ia, am copii mai tineri decât tine. Care aparent e o amenințare acum. Nu înțeleg pentru ce dracu și are noi carnetul la vârsta asta. Să săturase, să o mai roage pe măsa, să o ducă în locuri sau ceva. Trebuie să hrănește porumbei din mașina ei. Ce dracu mai fac bătrânii? Să urcă în autobuz cu mașina? Ce bula mai trebuie carnet la 100 de ani? 100 de fucking ani. Da, la 100 de ani plus că ar trebui să stea în spate. Înconjurată de flori. Da, întinsă. Prea mult? La vârsta ei, dacă zici că pleacă cu scârți, nu te referi la mașină, știi? Excelent! Un bărbat în vârstă de 36 de ani din Budapesta s-a ales cu dosar penal după ce a intrat într-o locuință, a luat câteva din bunurile proprietarilor, le-a băut șampania și apoi s-a culcat în cada din baie, unde a fost găsit câteva ore mai târziu de păgubiți care au sunat la poliție. Fix lunar! Da, mie mi se pare fantastic că s-a culcat în cadă. Adică avea toată casa la dispoziție. Ai toată casa la dispoziție, te culci. Bă, dacă oamenii ăștia aveau cabină de duș, vă dați seama că omul ăsta dormea în picioare? Efectiv, la cât de băiat era. Ăsta la cum doarme după ce fură, n-ar trebui să fie. Trebuie să fie în Parlament. Nici un joc fără glumă politică, nici un joc fără glumă politică. Iohannis, venim. Eu sunt sigur, ai zis că s-a întâmplat în Budapesta, nu? Da. Că au venit aia și a zis, bă, ce cauți, ce faci, bă, aici? Și el fiind ungur, a zis, nu, boss, că eu am fost primul aici. Și cumva a scăpat. Politică, ură rasială, bă, tot. Naționala României a dezamăgit din nou după ce a pierdut primele două meciuri din Liga Națiunilor. Cu toate astea, antrenorul echipei naționale, Edi Ordănescu, al 157-lea antrenor al echipei naționale, a declarat la finalul meciului că încă mai speră la calificare după ce băieții au reușit să bată la vestiare Cuba. Mulțumesc! Ce mă bucur la mine. Mi se pare ciudat că au folosit verbul a dezamăgi. Mai avea cineva niște așteptări? Mai avea cineva la modul, wow, sunt dezamăgit că Alex Velea cântă manele. Serios, vă așteptați la altceva? Sunt dezamăgit că Vadim Tudor nu proteja ungurii. Eu cred că după meci românii le-au dat la adversar mingea pe școală. S-a supărat la modul, dă băiatul, îți dau un șut. Așa s-a rezolvat. Mi se pare atât de ce ar face românii. După meci, da. Exact, ne-am luat bătaie iar. Și au bătut. Știi care e faza? Că știrea asta nu mai e. Au stricat-o cumva că au bătut Finlanda după alea primele două meciuri. Ceea ce a stricat și bă, cum ar da-o, nu reușesc să mă dezamăgească oricum. Absolut, da. Vă știți că este teoria aia că Finlanda nu există? Ce? Am reușit să batem o țară care nu există. Săptămâna viitoare jucăm cu Narnia, aparent. Și... ne calificăm la campionatul mondial din Mordor sau ceva, unde se ține anul ăsta. Wakanda, din Wakanda, Wakanda forever. Wakanda, da! E indușit. O să jucăm un atac cu mutulică, nu cu mutul. Cei șapte pitei și cu... Și ăsta e pentru Melinda, efectiv. Da, după aproape 20 de ani, asta este ultima știre și cea mai bună, după aproape 20 de ani, Britney Spears și Madonna au recreat celebrul sărut de la MTV Video Music Awards. Da, exact. Bine, aolo. Parțial l-au recreat, că îți dai seama că cele patru buze nu mai erau ale lor din sărutul ăsta, nu erau. Nici fețele lor nu erau ale lor, în general, dacă acolo. Dar îți dai seama că e Madonna. Adică... Știu că este un sex symbol sau a fost considerat un sex symbol, dar e Madonna acum, are o vârstă. Adică nu cred că a fost un sărut sexy, cred că a fost
Era Madonna, exact. Madonna, era... da. Madonna. Madonna. În cincea, Mamaia Donna. Maia Donna. Dar cred că a pupat așa pe Britney Spears, mai așa, mai de bunică, așa. Britney, dar oricum, că Britney a declarat că nu s-a simțit deloc ciudat, că ea a mai fost în pelerinaj la Iași. Da. I-a dat, la final, după ce a pupat-o, i-a dat Madonna 50 de lei, dar să nu știe tactul mare, știi? A fost să arăt-o la de babă, așa de... Ai grijă...